China și ceilalți. Nu sunt de orientare politică rău, sunt ca niște roboți, n-au loc în timpul meu. 2009, faceți-mi pula mea loc. Generația noastră nu vrea al doilea loc. Toți melodei nebunesc, mai ales când la televizorul nebunesc. Domnii compozitori din brigada veche, flagărele voastre au un stres pentru veche. Nu și YouTube-ul faci timp, serios, băi așa în top. Atunci când doar pe voi aveam voie să vă ascult, îi văd pe profesorii din școală, milițieni de peste tot din țară, ca o boală, avea să contaminați. Ordinea și disciplina vreți să o instaurați. Eu vreau să fiu eu Un derbedeu cum vreau eu. În camera, în camera. Așa cum vreau eu. E seră, ia. Să fiu eu. Un derbedeu cum vreau eu. Ia te. Muie milițienilor din poliție, ce anchete? Au același învechite rețete. Înțesiu condamnați și la plan. Cel mai corupți în fiecare an. La 17, părinții se vor la școală. Mâncare am zeu din oară. Iau o țigară, puțin hașiș. Acum platina la modă pe brățări de aur. Eu mă piș, orice fiș de mătăsar are combinații, iluminație de mulți bani. Tinerii din ziua de azi nu au respect. Asta e locul pe care mi l-ați creat perfect. Nu vreau să călcăm pe urmele voastre. Avem viețile noastre cu zile nepaste. Aș vrea să vin la mormântarea voastră, comuniștilor. Adică băi, securiștilor, sifoare împuțite. Ui, dă-i video-l. Vreau să fiu eu. La familia Enerviu puțin plin. Spaga corupția mult și mulțumim. E o tradiție pe aici de când suntem mici. Trebuie să avem dolari cură sau servici. Ce pasă mie de schimbare dentală. Animalele să moară pe viață ușoară. Elele pe capul sub bere. Să vină pe la de să mă răpească-i cul. Bă, bă, eu am un film cu fiesta. Vrem banii cul, nu spargem bani, sunt filme. Nu ne plac plăștilele aici. Nici figurile. O să vă prindem în cartier. Coițe! Bă, pulă, cine cu asta e? Băi, filmează-mă, da. Am suflet omărât și de asta vreau mai mult. De asta mă uit așa pe lanțul care porți la gât. Eu nu socializez și nu sunt pe sforțat. La petreceri private cu lume de căcat. Eu vă doar în filme, așa e cel mai bine. Voi le jucați în realitate și asta cu oricine. Pozați, sunteți educați, să fiți diplomați. Eu voi amorți în pulă dacă mă supărați. Sunteți catalizați, la principii apelați. Dar pentru o sumă bună, repede le uitați. Că lumea bună sunt de fapt niște bășinoși. E scoși, curve cu chele și moși lipitinoși. Ei te pun... Ei te bagă la pârnaie și-ți curtează zile. De asta îl iubește pe